Am ajuns în perla Mării Adriatice, adică Dubrovnik. Dubrovnik este un oraș plin de istorie, cultură și peisaje spectaculoase pe care ne doream de foarte mult timp să îl vizităm. În vlogul de astăzi mergem să descoperim zidurile care înconjoară orașul vechi, ce datează din secolul al XIII-lea și sunt printre cele mai bine conservate din Europa. Apoi vom lua orașul la pas, iar pe drum ne vom opri să încercăm aparent cea mai bună înghețată din Dubrovnik, iar după mergem să vizităm una dintre cele mai vechi farmacii din Europa. Așa că haideți cu noi să descoperim Dubrovnik împreună! Dacă vă plac filmulețele noastre, nu uitați să vă abonați la canalul nostru, este gratis, iar pe noi ne ajută foarte mult. Noi am luat biletele online chiar la intrare. Am luat opțiunea Dubrovnik Pass, pentru că aici doar ca să urcați la turn e 35 de euro, așa Dubrovnik Pass era 35 de euro și vă dă opțiunea să intrați și la muzeu și vă dă și implicit o gratuitate la autobuze, da, e un pic de urcat aici. vai, deci și nu că e un pic, e foarte drept. E abrupt. Da. Da, uite cum se vede acoperișul. Da. Haide să urcăm. Nu, deci ca să vă facem o scurtă lecție de istorie și să vă zic, are în partea de către mare, zidul are 2 metri lățime, iar în partea de oraș are 6 metri lățime. O să zic că arată foarte, foarte frumos și sunt pe diferite înălțimi, vezi, adică partea aia mai sus, mai jos. V-am învățat aici, Cristina, ceva artistic. Mi se pare super cât de bine sunt conservate zidurile. Așteptam să fie mult mai aglomerat, dar poate că n-ai mai de dimineață. E ok, nu e chiar așa de mare nebunie. Se mai oprește lumea pe aici, pe acolo să-și facă poze, dar nu e chiar așa de rău. Văd acolo sus, pe partea din spate, la turnul ăla de acolo, văd un pic mai multă aglomerație. Acum să vedem când ajungem și noi acolo. Deci vreau să zic că dacă nu urci aici turnuri și turnulețe, fiecare intră, iese, vrea să-și facă o poză și sunt foarte înguste, adică cumva aștepți la fiecare colț să intre lumea. Mamă, ce mișto sar de pe stânca aia de acolo, sau ai putea să sari, vezi, direct în apă, acolo de pe stâncă, să sari direct jos în apă. Bă, noi am plecat fără pălării, fără șepci, fără nimic și că apărea cumva înnorat astăzi și a ieșit soarele și dă cu căldură acum. O să ne frigă cheliile. Cum se vede de aici, de pe marginea asta, este o activitate în care iei canoe și te plimbi pe aici, prin zona asta. În Dubrovnik Pass e inclusă și fortăreața din față. Din ce am văzut și ce am citit, arată foarte, foarte frumos și merită o vizită. Cumva de acolo se vede mult mai frumos orașul în spate. Plus că e și un pic la înălțime, îți dă o panoramă mult mai bună asupra orașului. Ce fain, se văd toate alea în față cum pleacă. N-ai mă cum să nu iubești marea, mai ales când ești de la munte. Și au și locuri de unde poți să-ți iei apă. Și să aveți cash. Only cash. Surprise for you. Ce-o fi acolo, surprise for you? Ok. Și ce e? Ai un viu? Nu mă uit că mi-e frică de păingăni. Partea asta de ziduri, cum ziceam mai devreme, partea asta de ziduri dinspre mare au o lățime de 2 metri. Iar când o să ajungem pe partea cealaltă dinspre oraș, să ne uităm un pic și la alea care aparent sunt mai groase, că pericolul, cel puțin în vremea respectivă, era mai mare dinspre uscat decât dinspre mare. Și aici au și elementul natural, adică dita mai stâncile care cumva ofereau protecție. Sunt curios cum se vede pe partea aia, unde sunt de 6 metri lățime.
absolut superb. Ce-ți mai place Dubrovnicul? Nu degeaba se numește Perla Adriaticii, Mării Adriatice. Pe partea din față de turn, acolo e terasă. Oamenii ăștia au știut să scoată maximul din locația asta. Deci absolut maxim. Și terasa asta aici cât de bine arată. Și ce vedere îți dă. Na, e super frumos. Ai insula încolo, frumos, ai marea, stai pe zid aici. Faci așa un exercițiu de imaginație și te pui și tu în pielea soldaților ce păzeau sau mergeau pe zidurile astea cu 500 de ani. Ia uitați cum vin frumoși. Cristina, Diana și nu în ultimul rând, Marius. Ia uitați-vă, mare viță de vie. Deci efectiv viță de vie pe... Te simți ca la mama acasă cu vița de vie aici sus. Și cum vii de la căldură, vii direct aici, e super faină senzația. Frumoasă tare terasa asta. Am găsit-o și pe Țuții. Asta e Țuții, prietena mea. Aș pune mâna pe tine, dar mie că nu mai dorm 3 zile. Stați așa că nu vă arătam. Nu vă arătam pe Țuții, prietena mea. Aș pune mâna pe tine, dar mă ia cu alergii. Și Ce frumoasă e vărgată, tărcată. Meau, meau. Meau, meau, meau zilele. Am găsit și zona de plajă sau zona de îmbăiat. Ce tare au acolo de unde să sare, anumite zone. Vedeți unde stau și la plajă pe stâncă. E limitat, locuri limitate. Aici trebuie să chiar trebuie să faci booking dinainte. Și au un fel de geamandur acolo până unde au voie să înoate, se vede. Partea aia. Și pare foarte clar, e foarte adânc, adică aici dacă nu știi să nu-ți dai nicio șansă să intri în apă. Partea din față acolo avem și Lockroom Island, unde aparent sunt foarte, foarte mulți păuni. Și sperăm să ajungem și noi acolo. Există opțiunea să luați un fel de shuttle care duce din Dubrovnik, de aici, din oraș, care duce direct pe insulă și cred că durează la 5 minute, 10 minute, ceva de genul ăsta. E foarte scurtă distanța, se ajunge imediat acolo. Sunt oameni care locuiesc aici, uite zona asta, acolo sus unde își usca papucii pe acoperiș, iarăși sunt mult mai puțini locuitori decât erau acum 50 de ani sau probabil a devenit foarte scumpă zona, acum e foarte turistic, dar da, încă se locuiește aici. Ce drăguț e balconul de acolo de sus, la casa aia. Stai și faci cu mâna la turiști toată ziua. No, aici pe balconul ăsta, dacă îți pui hainele la uscat, riști să ți le ia turiștii sau să te buzunărească. Adică gen, dacă mă întind tare ajung la el. La fiecare, nu știu, să zicem un sfert din zi sau 200 de metri de mers pe zi se deschide așa, ca o piață gen. Aici cu motor direct să aducă lucruri, probabil le aduc de jos direct aici, să se mai chinuie. Și încă o terasă, nu știu, pe fiecare colț o fi câte una. Da, și asta arată bine, dar mult mai frumos arăta cealaltă. Cu vița de vie, plăcea mai mult, cel puțin mie îmi plăcea mai mult aia prima acolo. Și lui mama, dacă mai avem de mers și de unde am venit, dacă vedeți turnul acolo, așa e un pic de... Știți cumva cât de lung e zidul în total? Nu. La partea de suveniruri aici o să aveți nevoie de cash, nu merge cu card. La fel ca la primul magazin de apă, doar cash. Și la terase, dacă nu mă înșel, am văzut că primeau carduri. Deci la terasele de sus e ok cu carduri, doar la suveniruri și la partea cu apă. Foarte micuță marina aici, dar arată bine. Farmecul zonei e dat de faptul că sunt terasate, majoritatea caselor sunt terasate și atunci se ved mult mai frumos decât dacă ar fi drepte. Sincer, de pe partea asta cred că se vede cel mai bine, acoperișurile, că sunt diferite nivele și mai sus și mai jos și se văd cel mai bine încolo.
dinspre ăsta se vede că e gros, Cristina Zidu, mult mai gros spre partea de oraș. Și încolo, dacă vedeți, dublu sistem de apărare, deci e un zid în lateral, dacă se vede undeva acolo, și apoi zidul principal și cu turnuri. Deci clar, pericolul era mult mai mare pentru ei în perioada aia dinspre țărm decât dinspre apă. Deci se văd zidurile cum se duc cel puțin în față încolo. Așa, și practic noi am plecat de undeva de acolo, din zona asta am plecat noi de acolo și am mers toată zona asta așa. Și acolo, frumos, așa, venit, trecut pe lângă port, muzeu acolo jos, unde e bucata aia cu negru pe margine, acolo e muzeul, apoi am urcat și am venit până aici și imediat coborâm. Până am avut noroc că n-a fost chiar așa de cald, adică a fost on and off, a fost când a fost soare, când a intrat în nor. Dar să vii undeva iulie-august când e super cald, să fii bine pregătit sufletește, că durează ceva, adică ei zic că undeva până la 2 ore, ceva de genul durează tot traseul ăsta, dar acum depinde cât stai, cât te oprești, cât faci poze, că te fură peisajul și nici nu știi când ai stat mai mult de atâta în soare. Hai că mai avem un pic și coborâm și o luăm prin oraș. Mergem să luăm orașul la pas. Aici pe colț, la ultima parte, e un turn foarte mare. Minceta se numește, Fort Minceta. Și am zis că... am pierdut și capul. Am zis că o să urc. E puțin de urcat, nu e mult. Și am zis să-i dăm o șansă. Să sunt curios dacă se văd zidurile mai complete de aici. Se vede ceva, da? Nu e cine știe ce. Nu e mare diferență între partea de jos, de acolo de unde am venit eu, de aici, de pe partea asta. Partea asta unde am urcat noi și aici sus la turn. Nu e chiar așa de mare diferența. De urcat am urcat, acum să vedem cum coborâm. Spre sfârșit chiar devine insuportabilă căldura. Mamă, și mi-e milă de oamenii ăștia care se urcă acum. Că noi am mai avut un norișor. Da, ăștia care urcă acum, vai de mama lor. Am coborât de la ziduri și am intrat pe strada lor principală, de strada lor comercială, Stradum se numește, Stradum, cum zice Cristina? Stradum se numește și e foarte frumos, stânga-dreapta, sunt foarte înguste străduțele adiacente și arată foarte bine, cu terase, chiar foarte drăguț. Să vă arăt acum una aici. Fiecare are câte o terasă, câte o chestie și aici cu scări sus, se vede super drăguț. Am așezat noi că n-au mai rezistat colegii ăștia mei. Au risotto Orlando, e trecut aici, în fine, e un traditional Dubrovnik black risotto with cuttlefish. Asta am văzut că ar trebui să încercăm și noi, că aparent e ceva local și foarte bun. Locația asta unde ne-am oprit noi se numește Portum, dar cam toate sunt așa pe o străduță îngustă cu scări în capăt și foarte, foarte romantică, așa, mai ales seara, imaginează cu felinarele astea aprinse așa, arată super bine. Colegul nostru și partenerul de suferință aici, Marius, de fapt și fetele, și-au comandat același vin, Molvasia se numește, un vin care povestea lui începea cu 500 de ani, de pe vremea Imperiului Otoman. Și așa rece cum e? E autentic din Dubrovnik, așa ni s-a spus, și e și bun. Mi s-a șoptit în cască că e foarte bun. Ne-a venit nota de plată pentru 4 băuturi, 50 de euro. Și o apă, 50 de euro. Am ieșit să facem strada asta centrală până în capăt, să vedem și noi cum e. Și apoi mergem să încercăm ceva tradițional. E o plăcintă care se face în toată zona Balcanilor. Burek se numește. Și o să încercăm și noi să vedem cum e, dar momentan facem window shopping. Ce ai? Toată lumea mănâncă înghețată aici, deci trebuie să fie bună înghețata. Pepino. Păi mergem, unde-i Pepino? În partea cealaltă, nu? Da. Ok. Deci mergem prima dată să mâncăm înghețată și apoi ne întoarcem la burek. Ce recomandăm noi e să mergeți și să vă abateți de la strada principală și efectiv să hoinăriți pe străduțele astea, să le descoperiți rând pe rând. Nu, e undeva
Știu, la 2 ore ai făcut tot orașul ăsta, dintr-o parte în alta. Ne-am oprit să mâncăm la cea mai bună înghețată aparent din Dubrovnik. E așa zic, toată lumea recomandă, așa că o să încercăm și noi. Se numește Pepinos. Aici chiar avem oameni care se pricep la înghețată și o să poată să testeze, să ne spună dacă e sau nu cea mai bună înghețată din Dubrovnik. Tu adevărului, e sau nu e cea mai bună înghețată? Am luat una cu Ferrero Rocher și una cu lămâie. Hai zi, e bună sau nu e bună? Și merită faima. Ferrero Rocher asta e mega bună. E de best. De echipa completă, e cea mai bună sau nu e cea mai bună? Cea mai populară e pistacio, fistic și e... Cea mai proastă idee e să-ți iei înghețată la cornet când e super cald. Puteți să o încercați dacă veniți în Dubrovnik, Pepinos Gelato, chiar e adevărat statement-ul, e bună. Acum nu știu dacă e cea mai bună din Dubrovnik, că n-am mai mâncat în altă parte în Dubrovnik, dar e o înghețată bună, per total. Am intrat un pic și la Muzeul Eroilor, care au căzut apărând Dubrovnikul în atacul din 1991, când de 1000 de proiectile au căzut asupra Dubrovnikului. Bine, o mare parte a fost refăcută, dar a fost destul de avariat în bombardamentul respectiv. Pentru fanii serialului Urzeala Tronurilor sau Game of Thrones, au magazin și aparent e official licensed merchandise, deci e aprobat din toate direcțiile și să aruncăm și noi o privire să vedem, bănuiesc că au tricouri, au tot felul de chestii cu personajele și cu scene din Urzeala Tronurilor. Au și cu Pikachu aici, văd că e o combinație. Deci dacă vreți să vă luați figurine cu Jon Snow, Daenerys și așa mai departe. Destul de mare magazinul. Are câteva standuri, dar e amestecat, nu e neapărat doar cu Urzeala Tronurilor. Are o parte aici micuță, în rest e amestecat cu de toate. Se zice că Dubrovnikul, sau oamenii din Dubrovnik ei au inventat practic diplomația. Ei cumva erau între Imperiul Otoman și partea de vest, venețienii, și tot timpul au fost, fiind catolici, au avut tot timpul o colaborare bună cu partea venețiană-italiană și la fel și cu partea otomană. Cumva au știut să managerieze toate situațiile fără a crea un conflict sau fără a izbucni un conflict. Și, în primul rând, nici măcar nu aveau armată, adică ei plăteau când aveau nevoie, plăteau mercenari sau aveau zidurile astea groase care cât de cât îi protejau, dar cumva mereu au rămas așa neutri, cel puțin în secolele 15-16. Într-adevăr, au fost sub venețieni, dar aici, spre deosebire de partea cealaltă în Split, nu au avut așa de mare impact venețienii, adică nu și-au pus amprenta atât de mult. Și cumva s-a dezvoltat orașul de la sine și a ajuns să fie un oraș super bogat și foarte, foarte puternic. Am venit să încercăm Holy Burek ăsta și cam asta e coada. Se găsește peste tot în zona Balcanilor și Orientul Mijlociu. Suntem și noi nerăbdători să vedem ce gust are. Numele face toți bani, adică Sfântul Burek. Vedem, e sfânt sau nu e sfânt? Foarte șmecher felul în care o fac. Deci coca e efectiv că toată masa, pun conținutul înăuntru și apoi o rulează dintr-o parte în alta. Aici avem și opțiunile cu brânză, cu spanac. Avem două opțiuni, avem una cu spanac, care aparent e bun, și mai avem noi una cu praz. Și acum ne dă verdictul Cristina. E bun? Flagrant. Holy Burek e holy sau nu e holy? O altă locație interesantă e Biserica Franciscană, care în interior are una dintre cele mai vechi farmacii din Europa și încă funcțională. Mergem să ne luăm și noi un paracetamol? Aici era inițial clădirea farmaciei, apoi s-a mutat în partea cealaltă. Deci cam așa arăta farmacia în Evul Mediu. Imediat după ce treceți de farmacie, o să intrați în curtea interioară a bisericii și, dacă nu mă înșel, cred că chiar și aici s-au filmat câteva scene din Urzeala Tronurilor. Arată foarte drăguț cu coloanele astea, așa, cu tot
am văzut câțiva palmieri acolo. Arată foarte, foarte frumos. Cam aici am încheiat noi cu Dubrovnikul, ne-a prins și ploaia. Încerc să mă ascund. E un oraș frumos, nouă ne-a plăcut maxim, e un oraș frumos, scump, plin de turiști, bănuiesc că de asta e și scump, care merită vizitat, merită 2-3 zile, depinde cât aveți la dispoziție, ce putem să zicem, puteți să vizitați, sunt o groază de lucruri de făcut. Noi, din păcate, n-am mai reușit să mergem sus la Cable Car, să vedem Dubrovnikul de sus și să încercăm și restaurantul panoramic. Până la următoarea aventură, vă pupăm, stați cu noi și ce să Like, zicem? share and subscribe. Exact. Aia e cel mai important, pentru că nu vă costă nimic.